Senatorul hunedoran Vasili Căpotecă, membru al Alianței pentru Unirea Românilor, a declarat în cadrul emisiunii Hunedoara în direct că această coaliție între PSD și PNL ucide orice tendință de dezvoltare. Totodată, senatorul a mai precizat că îl înspăimântă gândul că această coaliție se dorește a fi una pentru următorii 10-20 de ani, în condițiile în care, spune el, nimic din această coaliție nu este despre cetățean. Noi la ora asta trăim într-un sistem autoritarist, pentru că această coaliție de partide, stânga-dreapta, ucide la această oră aproape orice idee și orice tendință de dezvoltare. Adică în momentul când concentrezi foarte multă putere și începi să spui trebuie să vă mai întreb, voi nu aveți voie la cuvânt, lucrurile o să devieze. Așa ajungi în dictaturi, din democrație, autoritarism și dictatură. Pe acest model, pe mine, știți ce m-a înfiorat cel mai tare la această coaliție? Ce anume? Declarația că, domnule, facem o coaliție pentru 10, 15, 20 de ani. Doamne Dumnezeule, adică mie mi-ajunge coaliția astăzi. Nu mai trebuie să mai stau, să mă gândesc că stau 10 ani în aceeași nebunie pe care o vedem la ora asta. Nu putem. Bine, sigur că nu o să fie nici de 10-20, o să fie de vreo 6-8 luni de zile, și asta vă pot spune categoric, nimic din ceea ce această coaliție ne povestește la ora asta nu este despre cetățean. Am construit un sistem legislativ care să fie favorizant, am încălcat Constituția cât am putut de mult cu sfânta precizie a Curții Constituționale și toate lucrurile astea ne duc astăzi în această situație ca să facem niște alegeri. Eu nu știu cine o să mai iasă, sunt o grămadă de oameni, rata de absenteism va fi mare.